Salut! În acest videoclip vom rearanja și replanta un bonsai Acer palmatum. Replantarea este un proces esențial pentru sănătatea bonsaiului, deoarece ajută la reîmprospătarea substratului și la menținerea unui sistem radicular puternic. Așa că, hai să trecem direct la treabă. Începem prin îndepărtarea mușchiului de pe suprafața solului. Acesta ajută la menținerea umidității și previne compactarea solului, așa că îl vom păstra pentru a-l refolosi mai târziu. Îl îndepărtăm cu grijă pentru a nu afecta rădăcinile de suprafață. Următorul pas este să tăiem sârmele care au ținut bonsaiul fix în vas. Facem acest lucru cu atenție, astfel încât să nu afectăm rădăcinile. Odată ce sârmele sunt îndepărtate, putem ridica bonsaiul și trece mai departe. Acum este momentul să curățăm rădăcinile de substratul vechi. Folosim un băț de bambu sau un cârlig special pentru a desfășura rădăcinile și a îndepărta solul vechi, având grijă să nu le deteriorăm. Acest proces ajută la eliminarea particulelor compacte și permite o mai bună oxigenare a sistemului radicular. În această etapă verificăm și tăiem rădăcinile care sunt prea lungi, deteriorate sau încălcite. Scopul este să obținem un sistem radicular echilibrat, compact și sănătos. Folosim o foarfecă ascuțită pentru a face tăieturi corecte fără a zdrobi țesuturile.
Vasul în care vom replanta bonsaiul trebuie pregătit corespunzător. Fixăm plasele de drenaj peste orificiile de scurgere pentru a preveni pierderea substratului și pentru a menține un drenaj eficient. De asemenea, vom pregăti și sârmele cu care vom lega bonsaiul de vas. Începem cu un strat grosier de drenaj format din particule mai mari, care ajută la eliminarea excesului de apă. Apoi adăugăm substratul principal, un amestec echilibrat, format din acadama, pentru retenție de apă și aerare, pomis pentru drenaj, argilă arsă pentru stabilitate și un atauz de mușchi sphagnum tocat și turbă care ajută la menținerea umidității și oferă un plus de materie organică. Acum vine momentul important al poziționării bonsaiului în vas. Așezăm arborele astfel încât să aibă cea mai armonioasă încadrare în compoziție, ținând cont de direcția trunchiului și de echilibrul vizual. După ce stabilim poziția ideală, îl fixăm ferm cu sârmă pentru a preveni mișcarea lui în timpul stabilizării rădăcinilor.
Adăugăm restul de substrat treptat, având grijă să pătrundă bine între rădăcini. Folosim un băț de bambus pentru a ne asigura că solul ajunge uniform peste tot, evitând formarea buzunarelor de aer. La final, udăm bine bonsaiul, permițând apei să pătrundă în substrat și să elimine aerul rămas între particulele de sol. Și gata, bonsaiul nostru este acum replantat și pregătit pentru o nouă etapă de creștere. În următoarele săptămâni este important să-l protejăm de soarele puternic și să monitorizăm atent udarea pentru a minimiza stresul transplantării. Cu o îngrijire adecvată, va continua să se dezvolte frumos și sănătos. Dacă ți-a plăcut acest videoclip și vrei să vezi mai multe ghiduri despre îngrijirea bonsaiurilor, nu uita să dai like și să te abonezi la acest canal.